Bun venit la Incredibil, suntem din nou la mine acasă, în sufragerie, împreună cu prietenii mei, vecinii. Sunt vii! Incredibilul vine astăzi din localitatea Arcan, județul Goj. Primăria Comunei Arcan, aflată în apropierea municipiului Târgu Jiu, a cumpărat sute de instrumente muzicale în valoare de 60.000 de euro, la care, atenție, nu are cine să cânte. Un proiect finanțat cu fonduri europene nerambursabile i-a permis primăria Arcan să achiziționeze aproape 220 de instrumente muzicale la care nu se știe cine va cânta, scrie publicația Gorj Online. Da, e incredibil. Comuna Arcan nu are utilități, dar este singura din țară și din lume cu 4 piane, 9 țambale, 45 de flauturi, 6 saxofoane, 25 de trompete, 8 acordeoane, 9 cimpoane, 6 mandoline, 2 orgi, 19 viori electrice și multe altele, la care nu cântă nimeni deocamdată și probabil nu va cânta vreodată. Probabil că cele 6 mandoline au fost luate special pentru Ludovic Orban, în cazul în care va trece întâmplător prin comună și va dori să-i cânte lui Câțu cântecul oficial Îmi merge bine. Varianta pentru mandolină, stând la o bere cu țăranii din Arcani. De ce a băgat primarul atâția bani în instrumente muzicale, aflăm chiar de la el. Bună ziua, domnule primar! Bună ziua, Doamne, ajută la toată lumea să trăiți numai bine! Sunteți la primărie? Da, la primărie, că n-am ajuns deocamdată, că am un consiliu acasă cu așa și cu copilașe și după aia... Astăzi cu familia acasă. Ne scuzați de deranj, vrem să aflăm amănunte despre toată povestea asta. Așa, deci, spuneți-mi, vă rugăm, de ce ați cumpărat atâtea instrumente muzicale, unele foarte scumpe, pentru o comună relativ mică? Cât sunteți acolo? Vreo 1300 și ceva de oameni, nu? 46, mai precis. Așa. 46, da. Vreți să-i faceți pe țărani muzicieni? Sau de ce ați făcut asta? Pe, vă spun, de nevoie. Nevoie am făcut. Păi după ce ploile astea din iunie le-au distrus cultura de cereale, cultura de legume, cultura de roșii, am zis că singura soluție, ca să nu rămânem ca proști fără nicio cultură, așa, e să facem cultură muzicală. A, bun! Bun! De asta ați cumpărat instrumente cât pentru o filarmonică? Exact, da. Deci vreau să înființez aceea la noi în Arcan, prima filarmonică țărănească din țară. Și în când organic ploile sau seceta și distrug culturile, țăranii să rămână și ei, măcar cu cultură muzicală. Cultura muzicală, corect. Și credeți că veți reuși? Sunt sigur, nu că cred, sigur, sigur. Păi dacă deja ne-am înscris la festivalul George Enescu, secțiunea rurală, dacă vom cânta acolo suita frătească de George Enescu, da? O compoziție de-a mea proprie, un concert pentru salam și orchestră în do major. O secundă, filarmonica țărănească din Arcani va cânta un concert pentru salam și orchestră? Care salam, domnule primar? Cântați în mezelărie? Unde cântați? Adică, nu, Florin Salam. A, Florin Salam, ok. Da, va fi prima simfonie cu solist vocal. Bun, este incredibil tot ce aud la dumneavoastră. Totuși, nu era mai bine dacă băgați banii în niște hârlețe, lopeți, drujbe, târnăcoape, să aibă oameni unelte cu care să muncească, nu în instrumente muzicale? Da, glumiți, pe ce vreți să alerge cu hârletele pe comună după mine? Dacă voiau să muncească, plecau în Italia. Oricum au rămas în comună decât bătrânii, bețivii și bolnavi. Ce urmează să mai achiziționați pentru binele și distracția comunii? Că văd că vă interesează starea de veselie a comunității. Da, mă interesează foarte tare și mă interesează în primul rând starea psihică a sătenilor. Asta zic. Și vreau să... Da, vreau să fac în fermă, fermă, da? Un studio de videochat. În ferma de animale? Da, da, păi că oamenii la noi iubesc animalele și vreau să le dau posibilitatea să intre în vorbă cu ele pe cea 24 de ore din 24, când vor ei. Bun! Și ce să vorbească oamenii cu vacile pe cea 24 de ore din 24? Aici nu înțeleg. Păi nu să vorbească, domnul Toni, de exemplu, oamenii stau acasă și le cântă la trompetă sau la flaut vacilor pe internet. Le cântă la flaut vacilor. Și vacile ce fac ascultând flautul și trompeta? Ce să facă? Ce să face la videochat? Dansează și le arată ugerul.
Mulțumesc, domnul primar. Așa idioțenie n-am mai auzit. Vă doresc mult succes și la revedere. Aici se termină incredibilul de azi. Toate cele bune, la revedere.